Vă salut, dragi prieteni, și bine ne-am regăsit la un nou videoclip. Iată-ne din nou la pădure. De ce? Foarte simplu. Așa cum v-am spus într-un clip anterior în care v-am prezentat bureții aceia galbeni, a început sezonul ciupercilor și pe mine mă face să mă simt minunat această perioadă. Dar nu a început numai sezonul ciupercilor care cresc deasupra pământului, ci a început și sezonul ciupercilor care cresc în pământ. Da, ați auzit foarte bine, pentru cei care nu cunoașteți și care n-ați urmărit clipurile mele anterioare, există și niște ciuperci care cresc în interiorul pământului și pe care noi nu le putem vedea. Iar pentru a le depista avem nevoie de câini special antrenați ca să facă acest lucru. Adică ei vor merge, vor depista după miros aceste ciuperci, pentru că ele la un moment dat se coc și atunci emană un miros pentru a fi descoperite. Ia uitați, chiar acum, ia să vezi camera. Da, uitați. Bravo, Chiradu, la tata. Acesta este un câine special antrenat, probabil că îl cunoașteți din clipurile anterioare de anul trecut. Ia, uitați, aceasta este o trufă neagră de vară. Pentru că ele sunt de 3 categorii. Sunt trufe negre de vară, sunt trufe negre de iarnă și regina trufelor, trufa albă, de-a drept încoronată, pentru că este foarte rară, este răvnită pe tot mapamundo și sezonul ei este unul foarte scurt. Dar până atunci, haideți să recompensăm căței, și anume pe Chira, pe care v-am spus, probabil o cunoașteți de anul trecut, și totodată pe Blechi, un nou pui pe care l-am luat de la un bun prieten, l-am dresat și i-am dat un scop. Hai, Blechi! Aceste ciuperci sunt foarte speciale, pentru că ele sunt precum merele într-un pom. Încep să se dezvolte o perioadă foarte lungă înainte de perioada în care ele se vor coace. Și în momentul în care se coc, atunci ele emană un miros pentru a fi depistate de animalele sălbatice, de a fi mâncate, de a trece prin tubul lor digestiv și astfel sporii acestor ciuperci vor putea să se înmulțească. Acesta este stilul în care ele se înmulțesc. Este o ciupercă specială, este o ciupercă de micoriză, ea crescând pe rădăcinile copacilor, micelul ei trăind intracelular cu, ia să vă pare că sapă iară, a găsit ceva, n-a găsit nimica. Așa. Scuzați filmarea, dar mai schimb camera ca să putem să prindem momentele în care căței aduc aceste trufe. Și cum spuneam, micelul acestei ciuperci trăiește intracelular cu rădăcinile copacilor, ele fiind o ciupercă de micoriză. Ce fac ele? Au o relație de simbioză cu copaci în general. Arborii, în general cei din păduri, nu pot sintetiza anumite substanțe naturale pe care să le consume și să se hrănească cu ele, și aici intervine micelul acestor ciuperci, care acest miceliu este, după cum vedeți aici, pe o întreagă suprafață a pădurii. Și pomul care este în spatele meu, să spunem acesta, se poate hrăni prin intermediul acelui miceliu de la 500 de metri distanță și totodată poate face schimb de substanțe nutritive cu ceilalți pomi. De fapt și de drept, prin această micoriză ei nu fac altceva decât să comunice între ei și să se ajute. Iar această ciupercă sintetizează ușor alte substanțe și alte minerale pe care le oferă pomului și apa mult necesară, mai ales în perioadele de secetă, iar pomul oferă ciupercii substanțele nutritive sub formă de zaharuri pe care ciuperca la rândul ei nu le poate sintetiza. Ciuperca fiind micelul, iar trufele acestea nu sunt nimic altceva decât corpul fructifer al acestor ciuperci. Aceasta este o trufă neagră de vară, miroase foarte bine, ele au început să se coacă și le vom culege cu câini. Așa că haideți să vă arăt câteva imagini și să vedem ce găsesc câinii noștri astăzi.
Bravo, Chira. De la... Încă una. Nu este mare, dar este în regulă. Sunt norocos azi. Am găsit câteva la finalul videoclipului. O să vedem exact câte am cules. Și dacă tot suntem la domeniul trufe, vreau să lămurim și un aspect. De fapt și de drept să distrugem un mit. Probabil ați văzut foarte multe materiale, unii dintre voi, cum că trufele ar costa o avere, cum că ele sunt foarte scumpe și cine le găsește adevărate comori. Ei, vreau să știți că nu este chiar așa, nu este un lucru adevărat, trufele nu costă chiar atâția bani pe care, haide tata, caută, pe cât vedeți dumneavoastră prin diferite materiale la televizor sau pe diferite platforme de social media. Și vreau să vă spun că 1 kg din aceste ciuperci costă în jur de 80 de lei dacă ar fi ca eu să vând aceste ciuperci, dar ceea ce nu este nevoie, eu fac acest lucru mai mult din hobby, dacă aș putea spune așa. Ia uitați ce face Chira acolo. Hai Chira, adu la tata. Vedeți cum face câinele? Pur și simplu râcăie după ciuperca respectivă și o va aduce la mine. Hai Chira, adu aici la tata. Scuzați luminozitatea camerei. Să vedem. Nu a găsit-o, ia să mergem noi acolo să vedem unde a rămas în pământ. Hai, dă la tata. Ia. Unde e Chira? Adu la tata aici. Hai, caută. După cum vedeți, ele așa depistează câinele aceste ciuperci după miros. Ia să vedem. Era aici? Nu era aici? Ia Chira, dă să vadă tata. Hai, ia, caută tata. De obicei câinele nu se înșeală niciodată. Ia, da, și se pare că nu s-a înșelat. Există o trufă aici, uitați-o. Vedeți? Aceasta este trufa. Haideți să o scoatem ușor pentru a putea vedea și dumneavoastră. Puși blechii de aici. În general câinii nu se înșeală pentru că toată lumea lor se învârte în jurul mirosului. Eu am o unealtă cu care sau foarte ușor pentru a... Stai blechii! Pentru a nu deteriora, nu este o unealtă tăioasă, pentru a nu deteriora rădăcinile copacilor, trebuie să avem mare grijă dacă găsim aceste ciuperci cum le scoatem, pentru că dacă nu le recoltăm foarte ușor și nu le exploatăm sustenabil, într-o bună zi vor dispărea și acestea. Da, uitați, este doar o bucățică dintr-o trufă, este foarte mică. Într-un restaurant s-ar putea face câteva omlete din ea. În schimb, eu o să o sparg, pentru că, de fapt și de drept, acolo sunt sporii ei. O să acopăr la loc foarte bine și lăsăm să crească altele anul viitor. Bravo copii! V-am spus, scuzați stilul de filmare, dar filmez cu telefonul, sunt în pădure, nu am o cameră foarte performantă la mine. Bineînțeles că câinii trebuie recompensați de fiecare dată și puși din nou să se joace, pentru că asta trebuie să fie o joacă pentru ei. Hai copiii, duceți-vă tată și caută, du-te și caută tată. Haide Chira, unde tată, unde? Așa cum v-am spus, aceste ciuperci nu costă foarte mulți bani, așa cum se vehiculează prin diferite materiale de specialitate. Pur și simplu ele costă puțin mai mult decât, să spun, dublu prețul hribilor după piață. Decât că unii dintre noi facem acest lucru pentru a le consuma cu mare plăcere în diferite preparate. Hai, adu la tata Chira, bravo tata! Bineînțeles, Chira fiind mai veche, veche în meserie, este și mai pricepută, dar o învățăm și pe vechi cu timpul. Bravo, tata! Bravo, Chira! Și mergem mai departe, ca de obicei. Hai! Adu la tata Chira! Chira din nou în acțiune. Încă una. Foarte frumoasă, rotundă, extraordinar. Haideți mai departe. Adu la tata Chira. De la tata, unde ai lăsat-o? Hai. Hai. Bravo Chira. Încă o trofă de la Chira. Bine meritată. Are un miros deosebit, se simte de aici.
recompensăm cățelul și mergem mai departe. Bravo, Chira! Haide, tata! Adu la tata! Bravo! Haide, copii, haide! Adu aici, Chira! Bravo! Dora, Dora! Unde-i lăsat-o? Unde-i lăsat-o? Uite ce jos! De jos! De unde e? Nu încoace! Bravo! Am dus-o pe aici și lăsat-o jos! Haideți să vă mai arăt ceva spectaculos, întâmplător am dat de ea. Cunoașteți această ciupercă? Probabil că mulți dintre dumneavoastră nu știți despre ce este vorba. Vă explic eu, este vorba despre Ganoderma. Aceasta este acea ciupercă uimitoare cu niște efecte terapeutice extraordinare, folosită în general în cultura tradițională chineză, asiatică de fapt și de dreptă, în tratarea diferitelor tumori canceroase. Aceasta este Ganoderma, acea ciupercă ce costă o grămadă de bani în farmacii. Hai, unde e? Adu la tata, Chira, bravo! Da, lasă aici. Bravo, tata! Să vedem. Se pare că ne-a adus doar o jumătate, a dat vreo gheară și a sărit. Da, uitați. A sărit de acolo undeva, aici. Blackie, dă-o de jos de acolo, tata. Chira! Uitați, a sărit acolo. Acea bucățică. Una chiar mare, chiar frumos. Bravo, Chira! Se mai întâmplă în momentul în care dă cu gheara să... Bravo, Blackie! Să le rupă, uitați de aici. A scos. Mergem mai departe. Hai, copii! Gata pe ziua de azi, dragilor. Recolta ați văzut-o, o am aici, minunatele diamante ale pământului. Miros uimitor, cu siguranță voi avea ceva bucate și am rezerve pentru cel puțin o săptămână de zile, ba chiar am să dau 2-3 și prietenilor. Nu a fost un clip spectaculos, dar pun pariu că a fost un clip uimitor și astfel am făcut cunoștință, cei care nu ați văzut până acum, cu ciupercile care cresc în pământ. Pe mine această lume m-a fascinat dintotdeauna, am studiat foarte mult și am reușit într-un târziu să reușesc să culeg aceste minunății ale pământului, ca de fapt și multe altele pe care vi le voi mai prezenta din când în când. Așa cum v-am arătat, am fost însoțit de bunii mei prieteni. Hai, tata, aici, Chira, vină la tata aici. De Chira, vină la tata aici, vină la tata aici. Ea este Chira și de Blackie, bineînțeles. Doi prieteni minunați, vină aici, tata. Haideți să vă mai arăt o dată. Haideți, tata, haide aici. Doi prieteni minunați de nădejde cu care îmi fac ieșirile întotdeauna. Ei sunt ca copiii mei, mai am acasă vreo câțiva. Chira, după cum știți, v-am spus, mânca găini când era mai mică, urma să-și găsească sfârșitul, dar așa am reușit. Uite, Blackie s-a băgat în trufele mele aici. Am reușit să o iau, să o adopt și să o scap de la o posibilă nenorocire, așa cum s-ar spune. Blackie s-a băgat cu botul în trufele mele pe care le aveam acolo în șapcă. Ei bine, dragilor, sper că a fost ceva natural, n-a fost nimic regizat. Până la următorul videoclip, eu vă doresc toate cele bune și dacă doriți, aștept în comentarii părerile dumneavoastră și mai ales dacă doriți să mai facem videoclipuri pe aceste teme, lăsați-mi acolo în comentarii ceva. V-am pupat!